Bună seara tuturor! Bine ați venit la penultima seară, practic. Stai, nu știu cum să spun asta. Vreau să o introduc repede pe invitata noastră specială din seara asta, Migdana Ștefănoae, este un reflexoterapeut din echipa noastră și am să o las pe ea să vă dezvăluie mici secrete din reflexoterapie în ceea ce privește amigdalita și polipii. Să o ascultăm! Bună seara! Mă bucur să vă revăd din nou și să vă expun încă o modalitate față de ce a fost expus până acum, care ne poate ajuta să ne facem bine. După cum știți, sunt Migdana Ștefănoae, îmi place ceea ce fac, reflexoterapie și masaj terapeutic. Și voi trece direct la subiect. După cum știți, eu voi vorbi despre faringoamigdalită și polipi. Faringoamigdalita este o inflamație a mucoasei faringiene și amigdalelor datorită stafilococilor, streptococililor și altor agenți microbieni. Ca simptome putem identifica jenă la înghițit, uscăciunea gâtului, tuse seacă sau purulentă, senzații de sufocare, febră, în general o stare proastă. Ca factori favorizanți pot fi umezeala, frigul, fumul, praful, chiar și eforturile vocale. Zonele reflexe ale faringelor și amigdalelor se găsesc la baza degetului mare și vă voi arăta o planșă aici. Deci la baza degetului mare, unde este gâtul, în apropierea zonei mandibulare, de dedesubtul degetului mare. Acest tratament se poate face, o să vă arăt și zonele reflexe imediat, acest tratament se poate face în paralel cu orice alt tratament care îl urmează pacientul și ajută la stoparea infecției locale și prevenirea recidivelor. Așa, o să vă arăt care sunt zonele de reflexie și de masaj. Vom masa zona aceasta de sub degetul mare. Așa, apoi vom merge în mijlocul tălpii la suprarenale. Avem suprarenalele și sunt foarte importante. Zonele limfatice. Zona limfatică este pe fața părții piciorului între degetul mare, deci invers, da? Pe proiecția inversă a piciorului, zona aceasta. Rinichii, cam câte 2 minute fiecare punct îl masăm. Acest lucru se face timp de 2-3 ori pe zi, între 5 și 7 zile. În faza acută și faza cronică putem merge până la 15 zile. În timpul acesta se consumă multe lichide, ceaiuri, sucuri, suc de lămâie, de mere, de sfeclă roșie, cam 2-3 zile. O să vă mai arăt pentru polipi, avem aici hipofiza, la fel suprarenale, nasul și sinusurile, plămânii și sistemul limfatic. Da? La fel, pe partea piciorului în față, între degetul mare, avem o zonă în care se numește Marea Limfă și ajută polipii fiind și amigdalele făcând parte din sistemul limfatic. Da? Aici avem sistemul limfatic. Așa, ajută să eliminăm mai ușor aceste inflamații și infecții. Și o să vă mai arăt la polipi cum să masați
niște puncte foarte importante care o să vă ajute în în această perioadă de inflamație. Deci aici sunt 2 puncte. Se apasă și se respiră lent. Aceste puncte sunt foarte utile și atunci când avem orice fel de infecție în corp. Mai sunt 2 puncte aici, sub maxilar. La fel, apăsăm ca și cum am încercat să ridicăm maxilarul în sus. Dacă doare, e bine și se eliberează. Da? Puteți să încercați și dumneavoastră acum. Mai este un punct foarte, foarte important. Trasăm de la colțul gurii o linie în spate și ne oprim aici. Și aici vom apăsa puternic. Da? Tot pentru polipi și amigdale. Da? Și în partea cealaltă la fel. Trasăm o linie de la colțul gurii și ne oprim aici în punctul acesta. Apoi putem apăsa concomitent ambele. Nu știu dacă se vede. Se vede? Anca, ce arăt? Da, da. Și apăsăm ambele puncte aici. Putem să facem dispersie. Dispersia înseamnă că descărcăm în sensul invers al acelor de ceasornic și tonifiere când încărcăm. Mai întâi se face dispersia ca să eliberăm zona de tensiune și tot ce s-a inflamat acolo și apoi facem în sensul acelor de ceasornic ca să încărcăm, să tonifiem acel punct. Un alt punct important pe corpul nostru pentru a ne ajuta atunci când avem infecții și în imunitate este aici, între clavicule. Și la fel se face dispersie și tonifiere apoi. Câte 2 minute se lucrează pe fiecare mișcare. Încă un punct important, aici și aici, pe limfatic. Aici ajutăm limfaticul superior ca să ajutăm să elimine mult mai ușor ce avem adunat în partea de sus, în partea superioară. Și la fel, cu partea cu mâna stângă vom masa ușor și în partea dreaptă iarăși. Și veți vedea că se eliberează foarte multă tensiune, pentru că atunci când ne doare gâtul, se adună multă tensiune în zona asta și ajutăm mult. La fel se face un masaj ușor cu uleiurile esențiale în partea aceasta de sus, așa, de sus în jos, ușor, ușor. Un punct important care ne ajută să stau așa, ne ajută în infecții este acesta. Deci chiar în faza acută, la fel, se folosește în dispersie. Acesta se folosește în dispersie, adică invers a celor de ceasornic. Ne închipuim că avem un ceas pe noi, cu fața în exterior și rotim invers a celor de ceasornic. Acesta este sensul. Așa. Da, e foarte important și să ajutăm sistemul limfatic să elimine toată infecția aceasta și în special timusul. După cum bine știți, timusul este așezat aici în zona aceasta, iar pe timus îl stimulăm așa. Să vă aduceți aminte de valsul vienez. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Și bateți așa cu degetele, da, cu cantul degetelor și bateți 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Da? Și așa stimulăm timusul. Iar odată cu bătaia aceasta, putem să zicem sunetul H. H este pentru timus și zona aceasta a plămânilor și a tot ce semnifică zona superioară. Și facem H, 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 H. Deci avem odată 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, da? Așa, și apoi H, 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 H. Acesta este un secret și pentru tinerețe, pentru menținerea tinereții, a voinței, a curajului. Deci puteți să-l practicați în fiecare dimineață când vă faceți ritualul de gimnastică. Da, nu știu ce să vă mai zic. Exercițiile care vi le-am arătat data trecută la sinuzită sunt valabile și acum la polipi. Da? Vi le reamintesc de aici punctul acesta, aici apăsăm tare, aici. Da? Desfundăm nasul. Și dacă aveți întrebări, dacă cineva dorește să mă mai întrebe ceva, eu v-am arătat repede. Pot să adaug eu câteva... Da. În primul rând, detaliile despre ce ne-a povestit Migdana, cu sinuzita și așa mai departe, le găsiți în continuare pe grup. La rubrica media aveți pe albume, le găsiți toate acolo, le puteți viziona oricând vreți voi. Vreau să adaug doar un detaliu. Atenție că Migdana a recomandat sucul de sfeclă roșie, dacă nu greșesc. Este senzație din punctul meu de vedere. Numai să fiți atenți să-l combinați obligatoriu cu lămâie. Da. Că eu, într-un moment de ăsta, făcând o cură recomandată de Galina de detox, am zis că hai să ajut corpul un pic cu sucuri de legume în mod special. Și învățând despre ele, am zis că ok, hai să bag și sfecla roșie, că știam că ajută, dar am greșit prima dată că am uitat să pun lămâie și a fost nasol pentru ficat și bilă. Și atunci să nu uitați să puneți și lămâie în sucul de sfeclă roșie. Ulterior nu am mai lăsat spuma care se creează din storcător. Aia am dat-o la o parte și a rămas doar sucul. O întrebare retorică, așa. Un pic așa, ca să completez, e bine să diluăm cu sucul de mere, pentru că sfecla roșie e destul de concentrată. Da. Și diluăm cu sucul de mere, adică o sfeclă roșie micuță la 2-3 mere și jumătate de lămâie. Corect, da. Eu am colaborat și sunt în continuare într-o colaborare cu un nutriționist. Chiar spunea că normal un suc potrivit pentru corp, ca să-și facă treaba, cel puțin, vorbesc strict de detox, că asta fac eu acum, înseamnă 3 sferturi legume și doar un sfert sau maxim 2 sferturi fructe, dar în special, într-adevăr, chiar îmi spunea din mere, mai ales în combinația cu sfeclă. Da. Întrebare retorică către Migdana acum. Există vreun punct nedureros de masaj? Da, există. Mă durut tot ce mi-ai zis să apăs pe aici. Există și puncte dureroase dacă nu e cazul să fie apăsat la tine, știi? Dacă oricum avem corpul nostru peste zi este, mai ales acum seara, la ora 7 și un sfert, a adunat multe de-a lungul zilei și îl simțim mai plin, mai încărcat, și e bine să ne facem un masaj de la periferie în sus, ca să adunăm, pentru că am stat pe scaun, am stat în picioare, de jos iarăși, adunăm în sus spre inimă și atunci ne tonifiem puțin și nu mai ajutăm un pic corpul să se refacă și îl pregătim și de somn. Și o plimbare în aer liber e recomandat și vor fi și puncte nedureroase. Bun, După deci ce am început bine atunci. Da. Ok, mai dorește cineva să adauge ceva pentru noi? Ok, dacă nu, ne puteți lăsa orice doriți voi, întrebare, răspuns, completare în comentariile postării.
Mulțumesc, Pot să, Migdana, pot să Da. mai adaug ceva apropo de că mi-ai tot mai întrebat de lucrul ăsta despre seară, ce puteți face ca să eliminați energia adunată de peste zi, energia care ne apasă, așa, să nu zicem negativă, care e mai... puteți să luați și să vă periați, da? Vă luați mâna și vă periați așa ușor, vă periați până jos și duceți înspre pământ, da? Înspre pământ. Periați așa în jos și vă curățați, vă faceți o curățare a corpului. Și un minut, două și să vedeți, poți să faci și tu încă un pic așa, să vezi cât de bine te simți. Ar trebui să stau în picioare sau... Nu neapărat, poți să stai așa, poți să stai așa și să te peri în jos și să alungi, deci să trimiți energia așa, o trimiți înspre pământ. Da? Și vizualizezi cum se duce toată tensiunea și tot ce s-a blocat și tot ce se duce înspre pământ. Mulțumesc. Eu chiar nu știam asta. Știam alte forme, dar asta e, cred că, cea mai ușoară pe care o știu acum. E foarte ușoară, da. E foarte ușoară și la îndemână și e într-adevăr benefică. Da. Mulțumesc tare mult că ai acceptat invitația noastră. Mulțumesc. O să mai găsim motive să te mai chemăm. O să-ți permit drag, mare drag, oricând. Mâine seară vă așteptăm pentru ultima zi dedicată amigdalitei și situațiilor în care apar greutăți pe zona polipilor. O să închem apoteotic, zic eu, cu energia plină de bucurie a Alexandrei, Alexandra Mihaela Buriană. Ea va închide mâine săptămâna de îndrumare, așa că vă așteptăm ca să intrați așa în weekend cu o veselie și cu o doză de bucurie, că ea cam asta reprezintă din punctul meu de vedere. Așa că mulțumim încă o dată Migdanei și vă așteptăm și mâine seară, iar cu Migdana ne întâlnim ulterior luna viitoare, vedem ce mai pregătim special pentru voi toți. Seară frumoasă tuturor!